Tata, am pus și eu o parte dintr-o piesă care va fi pe scena de la Beach Please, unde vă trimiteți copii, unde o să fie o grămadă de tineri. Și mi-a sărit toată lumea în cap că, domne, care e problema? Ascultați puțin următorul vers și vă spun apoi care e problema. Îmi zice să-i dau cocaină, că hapa e dură. I-am dat cocaină când îmi iau permisul, hai. Problema este că mediul sociocultural ne modelează subtil. Ce înseamnă asta? Când tu auzi în 20 de piese diferite aceleași idei despre consum, da? Acest lucru nu ți se va mai părea ceva rău, ceva ilegal și va deveni cumva o normalitate. De asta și consumă atâția oameni la noi în țară, pentru că cumva e o normalitate. Dacă vă uitați pe TikTok, mulți au fulgi de nea, diamante la username, mulți se laudă că virgulă consumă. Deci a devenit o normalitate. Nu știu, mie nu mi se pare normal să te duci la un festival și să se promoveze consumul. Băi, când dependența e o problemă reală, e ceva rău de tot, când te costă mii de bani să te lași, când procentul adevărat al celor care se lasă cu adevărat e de doar 5% din cei care încearcă. Deci cumva se promovează distrugerea în masă, nu? Haideți să normalizăm lucrul ăsta, haideți să consume toată lumea. Ce să zic, dragi părinți? Na, baftă!